Uitați-vă cât e imens. Uitați-vă puțin ce frumoase sunt casele și fetele acestea. Sperăm că nu ne rupem ceva. Astăzi vreau cu mine în Mykonos, tocmai ce m-am dat jos din vasul de croazieră și am venit aici pentru că toată lumea laudă acest oraș cel mai mult. Toată lumea zice că e cel mai frumos, dar și cel mai scump. Și vreau și eu să-mi dau cu părerea pentru că vreau să văd și eu de ce toată lumea laudă acest oraș. Când ne-am dat jos ieri din vasul de croazieră, am luat o barcă de salvare a vasului, care ne-a dus până în oraș pentru că era mult mai ușor așa și nu plăteam nimic. Aici trebuie să mergem noi să stăm în stația de autobuz, pentru că e un fel de stație, să așteptăm Sibasul ca să ne ducă în oraș. Dacă stăteai în București să luai 133-ul, nu era niciodată atâta coadă. Într-adevăr, n-avea aer condiționat, dar e autobuzul din București. Aproape am ajuns, dar vreau să vă arăt iahturile acestea de milionari care sunt fix aici parcate. Și tocmai ce ne-am dat jos. Nu știu pe unde mergem, mama mea a mai fost, deci ea o să fie ghidul nostru astăzi, dar ea mi-a spus că i-a plăcut cel mai mult din toată Grecia aici, așa că să sperăm că ai dreptate, mamă, că și eu că o să te uiți la vlogul ăsta. Uitați-vă puțin cât de curată este apa, asta este frumusețea Greciei, inclusiv dacă te uiți din camera de pe vas până jos de la etajul 8 de unde suntem noi, poți să vezi prin apa, adică e mult prea tare cât de curată este apa. Și din ce am înțeles acum că am vorbit puțin cu mama, acum suntem în zona de port, de-aia nu arată totul cel mai wow. Dar cum o să intrăm pe străduțe și o să începem să mergem spre centru, o să dăm de mult mai multe lucruri. Mergem să ne plimbăm și să găsesc un loc cu umbră, neapărat că nu vreau să fac insolație, că îmi stric vacanța. M-am dat cu cremă oficial de Sun Safe. Și acum mergem la o cafenea, din ce am înțeles, unde e frumos, să o luăm printre străduțe. Printre străduțele astea e super tare că nu te bate soarele, asta îmi place foarte mult, că poți să mergi liniștit și nu te bate soarele. Pe când în Santorini mergeai, nene, și îți bătea soarele direct în ceafă. Am ajuns la terasa de care vă spuneam și uitați-vă ce priveliște avem. Apa este super aproape de terasă și gândiți-vă doar puțin, dacă e vreun val mai mare, că toată apa intră aici la oameni în terasă. Ne așezăm jos, să sperăm că găsim locuri, că este full. Încă nu am găsit o masă, dar dacă nu găsim, o să fim destul de triști, dar ne întoarcem astăzi 100% pentru că arată super, super bine. Așa că urați-ne succes! Am reușit să stăm jos, mi-am luat un cinnamon roll care este imens, cam asta este mâna mea și cam acesta este cinnamon roll-ul. Este cu înghețată, arată super bine. Haideți să și gustăm, stați să văd unde vă pun. Hai să vedem dacă e bun, că de arătat arată genial. E bun rău de tot. Înghețata cu cinnamon roll care este fierbinte, este o combinație super bună. Asta este terasa la care am fost. Scarpa se numește, este una dintre cele mai scumpe de aici și nu știam. Mă rog, mama mea știa, dar eu acum am aflat. Mâncarea a fost super bună și nu doar pentru că a fost scumpă. Cinnamon roll cu înghețată chiar a fost ceva ce n-am mai mâncat până acum. Adică am mai mâncat cinnamon roll, dar nu cu înghețată. A fost o combinație nouă pentru mine și chiar a fost super bună. Am ieșit de la terasă să ne mai plimbăm, să mai explorăm. V-am spus, toți pereții sunt albi, cred că este și o lege, pentru că în Santorini am aflat astăzi de ce nu o găsisem noi căsuțele acelea cu acoperișuri albastre. Pentru că nu eram în partea orașului care trebuia să mergem în Oia, pentru că în Oia legea e să fie fiecare casă cu pereții albi și cu acoperișul albastru, iar în Fira, unde am fost noi ieri, trebuia să fie fiecare casă albă. Nu aveau voie să își facă casa în altă culoare. Magazine peste tot, stânga-dreapta unde te uiți, suveniruri de toate, rochițe, tricouri, pentru femei mai mult din ce am observat. Bineînțeles că au și de bărbați câteva chestii, dar nu la fel de multe ca la femei și asta e o problemă peste tot. Sper că o luăm cum trebuie, că am înțeles că trebuie să mergem în față, să facem stânga ca să ajungem în Little Venice și din ce am văzut eu pe Google Maps la poze, am văzut că este și o piatră, așa un fel de rocă foarte mare pe care putem să ne urcăm să ne facem poze. Și ar trebui să fie ajuns, nu știu sigur. Ai grijă la scări, domnul cameraman, să nu scap camera că te mănânc, să nu te lovești. Hop! Să facem puțin parcurs pentru că trebuie să ajungem acolo. Și nu știu cum o să facem chestia asta, dar să sperăm că nu ne rupem ceva. Mai avem puțin. Domnul cameraman vine și el imediat. Ai grijă, ai grijă, ai grijă, ai grijă, ai grijă. Și am ajuns pe stânca despre care vă spuneam. În dreapta mai este Little Venice-ul, sunt căsuțe la fel ca în
Veneția. Și dacă stăm să ne uităm puțin atent, fix acolo este și terasa unde am mâncat noi mai devreme. Este un loc foarte tare de făcut poze aici, așa că o să ne facem câteva poze și revenim imediat. Mergem acum să mergem la morile de vânt, care sunt tot așa un fel de atracție pe care ar trebui să o vizitați și voi dacă veniți aici în Mykonos. Eu nu am mai fost. Mergem acum să vedem dacă este frumos și sper să nu intrăm la oameni în casă, pentru că eu nici măcar nu știu pe unde mergem. Mergem după instinct. Mergem la nimereală, dar e mai frumos, așa că găsim cele mai tari lucruri. Uita și o pisică acolo. Da, peste tot unde merg trebuie să mângâi pisicile, pentru că și eu am unul acasă, am un motan care ne așteaptă deja de vreo săptămână și mai are de așteptat. Da, să stea și el acasă, să nu mai comenteze. Și cam așa arată și Little Veniceul dintre străduțe, nu pe lângă apă. Uitați-vă peste tot, sunt scările colorate, avem roșu, avem un fel de turcoaz aici și imediat mai în spate avem și gri, un navy, apoi avem baby blue acolo în spate. Este totul colorat pe lângă culoarea asta alb care este peste tot și arată totul super bine. Mi-am făcut niște poze, nici nu mă gândeam că o să iasă tare, dar au ieșit superbe, sunt super tare. Am văzut și un fel de dristor doner cu kebab. După cum vedeți că am curgat pe după mine, că parcurul la păstânci n-a fost cel mai eficient și sunt 40 de grade. Totul este foarte scump, asta voiam să vă spun, am uitat. Cinnamon roll-ul pe care mi l-am luat a fost 100 de lei, 20 de euro. O salată era 26 de euro. Deci dacă îți luai un fel mare, gen un fel principal, posibil să te duci în 30-40 de euro. Na, astea sunt prețurile de Mykonos. Probabil găsești și locuri unde poți să mănânci cu mai puțin bani, dar noi am fost în cel mai bun loc. Am găsit și harta orașului Mykonos, care este imens. Din barca cu care am venit noi aici, nu părea atât de mare orașul, dar cum puteți să vedeți și aici, este mult mai mare decât credeam. Vă dați seama că nu o să avem cum în 4 ore să-l vizităm pe tot. Maxim dacă luăm un autobuz, dar nici măcar nu poți să mergi cu autobuzul printre săruțe sau habar nu am. Un ghid care să ne ducă peste tot, cred că ar fi fost super obositor și zic că a fost alegerea cea mai bună să mergem noi de nebuni, să mergem unde duce instinctul, să vizităm atracțiile principale din partea asta a centrului orașului. Și pentru că așa am făcut și ieri în Santorini și chiar ne-am distrat, chiar a fost o aventură frumoasă. Haideți să mergem la morile de vânt care sunt fix în spatele meu. Uitați-vă ce scări avem de urcat. Mă rog, avem și o pantă fix lângă. Pe căldura asta este jale. Astea sunt celebrele mori de vânt din Mykonos, unde se țin petrecere aici pe Lindo. Este un loc iconic, un loc instagramabil, unde toată lumea își face poze, după cum vedeți, este de multă lume, dar este și mai multă lume în partea aceea. Uitați-vă și ce shooting de poze se face aici la morile de vânt. Și am văzut că aici în dreapta orașul continuă și o să o luăm și noi pe aici să vedem cum e. Și vrem să găsim un loc să ne cumpărăm o apă, că eu personal cu David suntem morți. Mergem să căutăm un supermarket, cum v-am spus. Dar aici parcă casele arată puțin mai bine, adică sunt mai noi. Aici casele colorate continuă. Mă rog, scările din ce am văzut eu, scările sunt cele colorate. Am ajuns într-o piață puțin mai aerisită, unde sunt câteva magazine, restaurante, este și taverna Nikos, nu cred că este restaurantul grecesc din România. Avem și Tommy aici lângă, deci uitați-vă puțin. What? Deci uitați-vă cât e imens. Da, deci după cum ați văzut, am văzut un Dita mai Pelicanu, care cred că are 1,20 m minim. Ne-am așezat acum puțin la umbră ca să facem un fel de mic research, pentru că știu că este o zonă cu magazine de designer, Off-White, Dior, Gucci, LV, și vrem și noi să mergem acolo. Și am dat de prietenul nostru Pelican, acum îi dau niște oameni niște pește, să pui mâna pe el. Mie mi-a fost puțin frică să mă apropii de el, dar am fost destul de aproape ca să vi-l arăt. Mergem acum spre magazine de lux, să vedem, poate găsim ceva gris exclusiv. Ce îmi place foarte mult la acest oraș este că, fiind foarte mic, ajungi oriunde pe jos în 5-6 minute, adică gândiți-vă că eram în capătul celălalt al orașului și l-am traversat aproape în 5 minute pe tot. Am ochelarii pe ochi, cei de la Ray-Ban Stories, care au camera în ramă, și voi filma în magazinele de designer, cum am filmat și în restul țărilor unde am făcut shopping pe vlog, ca să vă arăt și vouă ce au în magazin, pentru că cu toții știm că în magazine de designer nu ai voie să filmezi absolut nimic. Am găsit și vending machine-ul ăsta Discord, de unde poți să-ți cumperi chiloți. Mă rog, este închis, dar
Cred că cu cardul merge și cam asta este și lista de magazine pe care le vom găsi pe strada aceasta. Și am ajuns și la magazinul lui Vuitton. Uitați-vă cât de frumos e. Fiți lângă copacul acesta superb, steagurile Greciei peste tot. Este superbă zona aceasta. Pornesc ochelarii și vom intra în magazin. Start rec. Hai. Hai. Mă gândeam să fie ceva mai crazy, dar oricum, fiind în Mykonos, fiind pe străzile acestea foarte înguste și magazinul era micuț, am văzut leve trainerile pe care le-a purtat Eneli Ciopa la Beach Please. Aveam câteva hainițe tari, o cămașă, niște pantaloni scurți, dar nu era nimic care să-mi placă foarte mult. Mergem spre Dior, 2 minute de mers pe jos. Uitați și magazinul Dior, am ajuns. Ne punem pe ochelari și intrăm imediat. Da, deci am ieșit și din Dior, dar ce să vedeți cum era și în Atena, este un magazin doar de femei. Avem și Diesel și un magazin de resell. Hai să intrăm și aici, uitați și noi Travis Scott. Foarte mulți sneakers, Burberry, un new release. Perechea să dăm cu cheie super tare. Deci am vorbit acum cu băieții și mi-au spus că este un sample de la Galeria de Artă din iunie 2018 de la Louis Vuitton și ăsta este un tricou Travis Scott Friends and Family de la ziua lui. 1100 de dolari tricou. Insane. Uitați și magazinul Off-White. Intru imediat pe ochelari. Hanoraci, tricouri, cred că este o colecție nouă, că nu l-am mai văzut până acum. Și Versti jacketul ăsta care este, mamă, este insane, este chiar e tare. Off-White, hai și la Adidas. Off-White, out of office-urile. Și o nouă pereche de Off-White Air Force. Nu mai știu până acum. Uitați-vă puțin cum este partea asta. Da, deci magazinul Off-White arăta super drăguț. Aveau niște colecții noi la haine și aveau și foarte multe perechi de Adidas, care, din ce am înțeles de la băiatul din magazin, aveau și un discount. Am văzut și o pereche de Air Force noi cu Off-White, cei high. O să vi pun aici imediat. N-am mai văzut perechea asta până acum. L-am întrebat pe băiatul din magazin dacă este un release nou și mi-a spus că este un release doar din buticuri. Deci online și pe Nike nu puteai să găsești acea pereche. Mie personal nu prea îmi place, adică e ok, dar n-aș purta-o dacă mi-aș cumpăra-o. Asta a fost și strada cu magazine de designer. N-am intrat peste tot pentru că nici nu am vrut să intru la multe dintre magazine. Am intrat la Dior, la Leve, la Off-White și tocmai ce am ajuns la un magazin unde văd care e Givenchy, Amiri, Balmain, Rick Owens și vom intra acum. Pornesc ochelarii și ne vedem după ochelari. Știu că am zis că se termină strada cu designer shopping, dar mă rog. Hai. Hello. Mega bumpers. Sunt de femei. Am intrat în magazinul acesta, unde am găsit multe chestii interesante, dar la un preț foarte mare. Am găsit câteva perechi de Ricons, erau și alea overpriced, haine de la Miri super tari, dar la fel un tricou era 640 de euro. Erau prețuri mai mari ca în magazinul Amiri, pe bune, nu cum era acesta și am zis că nu merită. Oricum prețurile aici în Mykonos sunt puțin și mai ridicate, fiind cel mai scump oraș din Grecia, și la mâncare, și la băuturi, și la haine, și la orice, adică e normal. După cum vedeți, în spatele meu este apa
Cei din Mykonos sunt recunoscuți și după plajele lor superbe, unde noi n-am apucat să ajungem. Aveam de ales din a vizita orașul sau de a sta la plajă, care a fost o alegere destul de grea, dar am zis că fac un vlog mai interesant pentru voi, să ne plimbăm prin oraș. Oricum, zilele acestea eu m-am simțit ca Show Speed când face in real live stream, pentru că merg așa pe stradă, toată lumea se uită la mine, filmez. Ne-au salutat și niște oameni, alții au venit și m-au întrebat de YouTube, care e canalul meu, să-mi dea subscribe. Oamenii sunt foarte de treabă aici. What's the best buy? Yeah, I just bought it like last month. Where you from? Romania. Oh, okay, cool. Y'all have fun. Thank you very much. Bye. După cum ați văzut, cum vă spuneam, lumea este super de treabă. Au venit niște fete la noi să ne întrebe care este camera cu care filmez, ce fac, YouTube, bla bla bla. Nu contează. Asta vreau să zic, toată lumea e într-un mod bun, toată lumea se distrează și nu erau din Grecia, erau din America, erau niște fete super de treabă care erau pe caterincă. Probabil sunt cu noi pe croazieră, cred că mi se pare că le-am mai văzut. Mai caut acum un loc să-mi fac câteva poze pentru că vreau să postez pe Instagram și de aici. Nicolas.mnf, aveți linkurile în descriere, am postat și din Santorini, deci intrați și dați-mi like la postarea asta. Și după ne vedem, cred că, de la Sibas, pentru că o să ne întoarcem înapoi pe vasul de croazieră, unde o să închidem vlogul. Am ajuns în camera de pe croazieră. Mykonos, pot să zic că a câștigat locul în care mai vreau să revin aici în Grecia. Este superb, am transpirat, vreau să intru acum în duș și după aia să mă duc până la piscină să îmi dau și eu un mic restart. Eu am fost Nicolas, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe cel de subscribe, să-mi dați un follow pe Instagram și unul pe TikTok, aveți linkurile în descriere. Vă pup și ne vedem la următorul vlog din altă țară. Pa, pa!